Astăzi o să vă facem un videoclip tare. Scuzați că nu m-am arătat pentru că mi-a dat teroare tableta, dar v-aș ruga să apăsați pe like și hai să trecem la videoclip. Va fi o fată cu părul și micuță, un bebe. Aici locuiește Milana, o fată super de treabă în oraș. Este de treabă, are chiar și un copil. Micuța aceasta de aici este Selena. Este o fetiță mică și drăgălașă, iar mama gătește. Mama spală acolo vasele și este cea mai gospodină. Astăzi trebuie să bag hainele la spălat. După aceea prind aici asta, pentru că este foarte frig, mai ales că este toamnă. Va trebui să plec cu autobuzul astăzi undeva la, nu știu, vreo o casă undeva, nu știu, trebuie să mă duc undeva să mă angajez la ceva, pentru că nu am loc de muncă. Dar cred că o să mă angajez la menajeră. E cam bine să ai grijă de casă, adică respirăm mai curat. Am tras și la perile, fac aici curățenie. Wow, ce strălucește totul. E super fain. Acum va trebui să mai dau aici cu mopul pentru că aici jos n-am fost. Aici va trebui să doarmă Selena. Ea este mică și ea doarme acolo. Când va crește mai mare Selena. Pentru că Selena și are deja vreo 2 anișori. Și nu are un anișor sau ceva. Are 2 anișori. Deci e fată mare deja. E forțoasă, e deja... E băgăjoasă, se cam bagă în treburile noastre de adulți. Care nu este prea bine, dar nu prea. Acum va trebui să fac ceva de mâncare. Mama fete lucrează zi și noapte să apuce să mănânce ceva. Aici mai rămâne doar să torn aici la tocăniță. Și mai trebuie un pic să fie lăsată la foc. Aici să-mi fac milkshake-ul meu. Și mai trebuie o căpșună din frigider. De această căpșună. Acum punem la blender. Așteptăm un pic. Lăsăm un pic și... Da. Ok, cu asta nu mai am treabă, nici aici, nici mic. Acum mai trebuie doar să fac aici. Așa. Și să punem la 10. Gata, am pus toate la spălat. Și stingem becul pentru că nu mai avem ce face la astea. S-a făcut și dimineață la această fată și văd că
Iubitul ei s-a întors acasă. Ea s-a dus să îi se ia un nou job. Hai să vedem. Femeii unde vrea să se angajeze. Dragule, să aveți grijă, bine? Normal, draga mea, să avem grijă. Nu e așa micuț, Selena. Ok. Na, ciao, pussy. Pussy. Hai să plecăm la gara de tren. Pe aici, așa. Este mult. Aici, așa, la coroană. Noi suntem. În oraș trebuie să mergem. Și să ne ducem la primar. Pentru că nu este acolo loc de bune sau de astea așa. Văd că mai este lume. Deci, la loc de bune. Aoleu, nu, bune menajere. La primărie și a zis dacă mă ia, va trebui să-mi pregătesc bagajul, pentru că sigur mă ia. Sigur, sunt foarte mulți fițoși. O zis că sunt foarte mulți fițoși. Deci, hai să urcăm aici. Bună ziua, domnule primar. Bună ziua. Am auzit că doriți să lucrați. Da, aș dori să lucrez ca menageră. Ok, sunt foarte, dar foarte mulți fițoși în această zonă și puteți să fiți. Sunteți menageră. Super! Deci chiar așa trebuie să arăt, domnule primar? Da, acum fugiți la lucru. Ok, dar stați, nu mi-a zis că puteți. Ok, mersi. Dar v-am zis de... Fine, nu contează. Na. Ce fericită sunt că sunt menajeră. Deja m-a primit la lucru cineva. Și așa fain sunt pantofii ăștia. Doamne. Dar chiar îmi stă bine cu șorțul ăsta și în negru. Adică chiar cool. Aoleu, va trebui să mă duc și pe la farmacie după lucru, că am cam nasul înfundat. Cred că știu cine o să mă sune prima dată. Este o fițoasă. Este bogată. Sigur și ea, pentru că și dacă are chelie, are o față de fițoasă. Dar nu știu, o să caut fițoși. Și cam s-ar putea să găsesc mulți. Hai să vedem. O casă în copac. Va trebui să cobor încet ghealul. Și să vedem dacă mă primesc. Am sunat la ușă, dar este deschisă. Ciudat. Uite, l-am văzut. Se plimbă cu trotineta pe acolo. Stai că încerc să ajung. Hei. Uite, hei. Nu este un băiat. O zis că dă la fetele cu fițe. Stai, această fată care stă lângă mine are fițe. Pentru că am văzut că are botox. Da.
Poftim! Doar că totuși sunăm, încercăm. S-a vopsit casa în maro. E ciudată. Dar... nu e mare. Aoleu, dar... Vin ăștia sau plec? Mai bine plec atunci. Oh, am găsit niște fițoși. Aoleu, încerc să nu cobor la ei pentru că poate mă văd și... Știți voi ce se întâmplă? Hop, aici. Hai să vedem. Mă primesc. Este un băiat. Am primit la lucru. Deci, haide să facem treabă. E cam ciudat. Îi trebuie să mănânce. Ok. Dar e cu lacăt. Ciudat frigiderul. Ok. O să mergem pe aici. Mamă, dar ce casă tare avem. Ce? Să vin aici? Ok, voi da cu mătura. Voi tinde și gazonul. Așa, stai numai să iau gând. Așa, haide că facem aici. Să ne ducem și aici. Și aoleu, dar trebuie să plec. Aici mă sună. Înseamnă că e urgență. Tu l-ai. Dar dacă mai vreți să facem episoade, apăsați pe like și uitați